E bine știu de toată lumea că aloe vera are numeroase efecte benefice. La ce ne ajută aloe vera și care sunt concentrațiile cu adevărat eficiente? Aflați în rubrica următoare, rubrica Lac Bun. Fiți bineveniți la Leac Bun, emisiunea alegerilor inteligente pentru sănătatea dumneavoastră. În ziua de azi te uiți în stânga medicamente cu aloe vera, te uiți în dreapta cosmetice cu aloe vera, te întorci în spate sucuri cu aloe vera, peste tot aloe vera. Pentru a discuta despre beneficiile acestei plante, dar și despre capcanele de care trebuie să ne ferim când consumăm chipurile această plantă, am invitat-o alături de noi pe doamna dr. Ruxandra Constantina, medic specialist în medicină de familie și apifitoterapie. Sărut mâna, doamna doctor. Bună ziua! Cum am ajuns să avem aloe vera pe toate drumurile? Aloe vera este considerată un panaceu, ceea ce i-a și scăzut din credibilitate. Este foarte benefică planta de aloe vera, doar că toate aceste produse, fie că este vorba de sucuri, geluri pentru administrare internă, externă, creme, tincturi, exact, toate trebuie să conțină o substanță activă într-o anumită concentrație. Pentru a avea efecte terapeutice, medicinale, concentrația ar trebui să fie de minim 70%. Ceea ce nu întâlnim în ceea ce nu întâlnim, ideal este, exact, ideal este 90%, iar pentru dermatocosmetică, pentru cosmetică ar trebui să aibă un 25-35%. Procentul acesta este trecut de substanță activă. Pe flacon sau da, pe sau ar trebui să fie trecut de fiecare dată. Pentru că telespectatorii nu se pot uita decât pe etichetă, nu au exact, ar trebui să existe, legislația prevede să se consemneze concentrația de substanță activă. Deci mare atenție, sunt multe păcăleli pe piață, scrie aloe vera, dar de fapt nu are niciun efect. Ca și băuturile cu aloe vera în concentrație de 1%, să știți că și restul conservanți. Apă de ploaie, ca da, mai bine beți un suc natural decât conservanți. Bun, în cazul în care totuși consumăm sau luăm aloe vera în mod corect, în procentul de substanță activă corespunzător și care își face efectul. Care sunt principalele beneficii? Beneficiile... Că spuneați foarte important, mă scuzați că vă întreb, că credem că e un panaceu, adică orice, și dacă suntem răciți, și dacă avem anemie, și dacă ne doare capul, luăm aloe vera și ne trece. Nu e chiar așa, nu? Nu este chiar panaceu, are efecte benefice deosebite, atât în administrare internă, cât și în administrare externă. Ea acționează la nivel fizic, psihic, emoțional. Deci, în primul rând, crește imunitatea generală a organismului și imunitatea digestivă, prin faptul că inhibă dezvoltarea acelor bacterii neprietenoase, în mod natural, și favorizează dezvoltarea bacteriilor prietenoase la nivelul colonului. Totodată, stimulează digestia, respectiv îmbunătățește digestia principiilor nutritive, îmbunătățește absorbția acestor nutrienți, reglează tranzitul intestinal, combate constipația, are efecte detoxifiante deosebit de marcante. La nivelul stomacului are o acțiune deosebită. În primul rând, favorizează secreția acelui mucus protector care protejează mucoasa gastrică de acțiunea acidului clorhidric și inhibă și dezvoltarea bacteriei Helicobacter pylori, incriminată în patologia ulcerului. Deci previne și tratează. De asemenea, are efecte antiinflamatorii, antialgice, atât intern, la nivelul colicilor abdominale, la nivelul musculaturii, dar și la nivelul pielii. Și nu în ultimul rând are proprietăți antioxidante deosebite. Conține vitamine, minerale cu rol antioxidant, conține acizi grași. Deci, propriu-zis, este deosebit de benefică în tratarea stărilor carențiale, în anemii, dar, totodată, prin capacitatea antioxidantă puternică, combate radicalii liberi. Deci, previne, să spunem, apariția bolilor degenerative și chiar apariția cancerului. Contraindicații? Contraindicații, în general, cu precauție la copiii mici, nu la femeia gravidă, femeia care alăptează, și la cei cu diferite afecțiuni grave, hepatice, renale.
O recomandați chiar și consumul pe termen lung, adică putem lua în fiecare zi câte o capsulă sau un concentrat de aloe vera? Da, se poate consuma, se poate face o cură cu aloe vera pentru reglarea diferitelor tulburări, să spunem, gastrointestinale. Exact, este foarte benefică, dar în general administrarea ar trebui să se limiteze la 30 de zile. Facem o pauză, după care se poate relua o nouă cură. Doamna doctor, vă mulțumesc foarte mult pentru informațiile utile și interesante pe care ne le-ați dat, iar pe dumneavoastră, dragii mei, vă invit să consumați aloe vera adevărată și să ne urmăriți în continuare aici, la Leac Bun, la emisiunea Alegerilor Inteligente pentru sănătatea dumneavoastră.